Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar, pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, ce trebuie tu să știi. Bun, a început citirea 7 de spade. Aici e o dezamăgire, da? Ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Poate să fie vorba și despre o trădare, da, cuiva. La bază avem 5-ul de bâte și cumpătare. Aici e o așteptare care, știu eu, nu prea mai poate să fie amânată, da? Poate să fie, uite, și faptul că cineva a evitat să rezolve ceva, cineva a evitat să vină către tine. Uite, avem 5-ul de bâte care, uite, poate să reprezinte, da, și o persoană agitată, da, o persoană ușor complicată, ciudată. De asemenea, tot 5-ul ăsta de bâte poate să reprezinte și faptul că, uite, ești foarte stabil, ești foarte sigur pe tine și că și cum lupți pentru un anumit scop, lupți pentru ceva anume. În unele cazuri, pur și simplu, poate să fie o perioadă agitată în care sunteți prinși aici între două direcții. Apoi avem 7 de spade pentru tine, da? Deci 7-ul ăsta de spade, uite, poate să reprezinte și faptul că cineva se simte trădat, se simte abandonat. Tot 7 de spade poate să reprezinte și faptul că ești într-o perioadă în care, repet, ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine, fie te simți trădat, fie e un moment în care încerci să dai dovadă de diplomație privind o situație anume. Hai să vedem 7 de spade. Și avem așa, 8 de monede, cavalerul de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Pentru tine aici, nu știu, e ceva ce nu-ți place, ceva ce nu-ți convine, fie legat de o activitate, fie legat de un bărbat important din viața ta. Pentru unii poate să fie și o neplăcere legată de muncă sau legată de neseriozitatea unui bărbat care are o influență foarte mare asupra ta din punct de vedere emoțional. E vorba de un bărbat sensibil, răbdător, vindecător din fire. E vorba de cineva care are sufletul deschis, doar că persoana aceasta, nu știu, poate trăda, da? Sau poate evita să acționeze. Da? Uite, aici totuși văd și o luptă în legătură cu un sfârșit. Hai să vedem, mai vreau o carte pentru tine. 6 de cupe pentru tine. Deci, uite, o relație aici pe care văd eu că o ai cu cineva din trecut. Da? Și posibil ca asta să nu-ți placă. E ca și cum a rămas o rană din trecut referitor la ceva ce omul ăsta a făcut sau poate chiar n-a făcut. Pentru casa ta avem îndrăgostiții, ok, o legătură cu zodia Gemeni, o decizie importantă pe care e nevoie să o iei, fie între minte și inimă, fie este o decizie privind dragostea, poate chiar este o decizie privind ceva important pentru casa și familia ta, însă e ca și cum pentru alții aveți mai multă responsabilități sau aveți mai multe alegeri de făcut. Hai să vedem, pentru casa ta. Avem 7 de spade, da, 7 de spade, 2-ul de cupe, deci nu știu, poate ai un cuplu în casă, în familie care are probleme sau pur și simplu tu aici te poți simți dezamăgit de ideea de relație, de ideea de iubire. Pentru că e clar aici o dezamăgire pentru unii, uite, pot fi și niște lupte, da? Fie e ca și cum mai e cineva în toată povestea asta, fie în unele cazuri poate să fie și o agitație care are legătură cu o lipsă de informație, e ca și cum cineva nu știe exact ce se întâmplă, dar își face tot felul de gânduri. Însă, dragilor, atenție aici la o persoană manipulatoare, avem diavolul și ermitul. Deci e o persoană care e ca și cum nici nu te ia, nici nu te lasă, da? E un personaj care nici nu intră în casa ta, nici nu iese din casa ta, doar stă în ușă și intră frigul, da? Și ține locul ocupat. Cam așa simt eu să vă transmit. Poate, uite, să fie și o ambiție a cuiva de a rămâne singur, de a sta singur, de a evita să comunice cu ceilalți. Și uite, avem moartea, deci e clar aici că e un sfârșit care nu mai poate să fie evitat. Pentru unii și o legătură cu un scorpion. Apoi, în
curând, 2 de cupe, o întâlnire cu o persoană dragă ție, o discuție de la suflet la suflet, tot în curând, văd aici cu doiul ăsta de cupe și o relație foarte apropiată pe care o poți avea cu cineva anume. Și, de asemenea, ce mai văd aici e faptul că în curând fie cineva se îndrăgostește, fie primește o invitație de suflet. Ia uite, e o întâlnire. Și avem pajul de bâte, temperanța, o legătură cu un săgetător. Poate e vorba și de o discuție pe care o ai cu cineva, poate cu o persoană mai tânără, e o discuție de la suflet la suflet, da? Trei de spade, regele de monede, roata destinului și faetonul. O legătură cu zodia rac avem aici, mai avem și o zodie de pământ, taur, fecioară, capricorn. Aici e clar că în plan personal are legătură, uite, și cu un om care e foarte determinat. Uite, e un om cu inima frântă sau un om supărat. Doar că omul ăsta, uite, e pregătit aici să-ți aducă succesul, să-ți aducă bucuria. Pentru unii poate să fie și că reușiți să cunoașteți pe cineva. În alte cazuri văd o persoană dornică să călătorească către tine. În viitor, 3 de spade. Aici ceva nu place, ceva nu convine. În viitor văd aici o dezamăgire a unei persoane. Cineva care se simte dezamăgit, cineva care se simte lăsat deoparte. Hai să vedem. În viitor. 10 de spade și cu steaua. Aici e un sfârșit, în urma unui adevăr care se află. Uite, avem steaua, da? Care reprezintă o realizare, care reprezintă o veste bună, care reprezintă o revelație a cuiva. Deci e o veste de final. Împărăteasa. O legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. În viitor, ce mai văd aici, e o legătură puternică pe care o poți avea cu o femeie. Fie femeia asta îți spune ceva care te supără, fie pentru alții este și despre o veste pe care o primiți în legătură cu o sumă de bani sau în legătură cu o persoană foarte dragă vouă. Ce nu știi tu? Valetul de bâte. Cineva aici care e dornic de aventură, cineva care e gata de schimbare, poate e o persoană care își schimbă casa, își schimbă știu eu, jobul, sau poate să fie și o persoană care face mereu călătorii îndepărtate, da? Și posibil ca acest om să aibă un rol foarte, foarte important în viața ta. Patru de spade, deci poate e cineva, nu știu, care are nevoie de o vacanță sau cineva care vrea să te invite într-o vacanță. Avem moartea și regina de bâte, o legătură cu o zodie de foc aici, berbec, leu, săgetător. Dragilor, aici ce nu știți voi e că după o pauză într-o relație, e posibil ca cineva să fie reluat legătura. Pentru unii simt aici că poate avea legătură și cu o rival, da? Pentru că e clar aici că în plan personal, în plan amoros, lucrurile sunt puțin complicate. Pentru alții din contra, da, e cineva care se gândește foarte intens la vorbele tale și persoana aceasta își dorește aici să facă o schimbare foarte puternică. Trei de monede, pajul de cupe. Ce nu știi tu? Uite, e o bucurie de care ai parte. E o bucurie legată de un copil, e o bucurie legată de o persoană mai tânără sau poate să fie și că se pregătește ceva în jurul tău. Aici văd niște oameni mai tineri, foarte sufletiști. Asul de cupe, 2 de bâte. Poate să fie, uite, cineva care dă la pace sau cineva care, așa cum am spus, te poate privi din depărtare și își dorește să se apropie de tine. Ia să vedem ce nu știi tu, că totuși valetul ăsta de bâte e mai aventurier din fire. O persoană care are niște așteptări foarte mari și care primește niște mesaje de îngrijorare. Da? Mesaje de îngrijorare în legătură cu un copil sau în legătură cu o persoană mai tânără.
o femeie matură. Avem aici. Deci poate ceva legat de o femeie, cineva care se îngrijorează foarte mult. Și avem un mesaj, deci poate e o discuție între un bărbat și o femeie, da? De care tu nu știi. E cineva aici care se gândește foarte, foarte intens la tine. Mai vreau totuși niște mesaje. Deci aici, ce nu știi tu, cineva care e dornic de aventură, vrea să facă niște schimbări mari în viața sa. Și uite, persoana aceasta îți poate pregăti o surpriză. Poate pentru unii să fie și o vestă pe care cineva a primit-o în legătură cu o problemă de sănătate. Și avem așa, drum lung și proces și judecată. Deci poate să fie și o veste care apare de la drum lung aici. Pe neașteptate, 7 de monede. Pe neașteptate, văd aici că te concentrezi foarte mult pe trecut, da? Sau poate cineva vine și îți propune ceva. Fie un proiect, fie este vorba despre un împrumut. Pentru unii poate să fie și o veste care apare legată de o bancă, de ceva. Dar pe neașteptate eu văd o împlinire, o veste bună și avem un rege de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate să fie vorba despre o persoană care fie lucrează la stat, fie este o persoană care are totul foarte bine calculat, foarte bine pus la punct și este vorba despre o realizare de care tu ai parte împreună cu persoana aceasta. Mai vreau un mesaj. Pe neașteptate. Deci cineva care e stresat. Aici, ce văd eu, e o discuție foarte serioasă. O discuție posibil mai rece, dar, repet, e foarte, foarte serioasă discuția, foarte asumată. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Ei, cineva care întâmpină niște piedici, da, în legătură cu așteptare și piedicile astea îți pare că se închid. Poate în cadrul unei întâlniri importante afli despre așa ceva sau o veste bună care apare de la o zi mare, de la o zi, la o zi sfântă și are legătură cu partea aceasta de străinătate, cu niște bani, cu o așteptare. Și avem cununie, relație. Văd aici totuși și niște musafiri, da? Niște oameni foarte geloși. Mai apare. Ce o să te mire? 6 de monede, niște bani pe care îi primești, un cadou pe care îl primești, o propunere pe care cineva ți-o face. Poate aici să te mire faptul că cineva face un gest absolut fantastic. Uite, avem 6 de monede din nou și regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Deci, dragilor, surpriza aici are legătură cu o persoană iubitoare, sensibilă, poate chiar un cadou pe care îl primiți de la o femeie, o veste bună pe care o primiți. Ce o să te mire? Uite, avem cavalerul de cupe, cavalerul de bâte. Două vești importante sau două persoane grăbite. Una dintre persoane este mai romantică, mai tăcută, cealaltă persoană este mai impulsivă, mai energică, mai curajoasă din fire. Deci asta e surpriza. Poate, uite, dacă ești femeie, să fie, nu știu, două cadouri, două, ceva ce primești la dublu. Și avem împăratul aici, o conexiune cu un berbec. Poate e și un personaj foarte îngrijorat. Hai să vedem ce spune acest tarot. Ce o să te mire cu banii ăștia.
Ei, niște musafiri, da? Ce o să te mire? Avem musafiri, bucurie mare și petrecere, amiciție. Deci, ce o să te mire pe tine aici? E vorba de o bucurie, de o petrecere, o întâlnire, o propunere pe care cineva ți-o face. Și avem așa, tranziție, schimbare și ești lăudat, onorat. Deci, ceva aici care se schimbă la 180 de grade. Ceva ce se schimbă la 180 de grade. Și uite, are legătură cu un personaj care e mai singur din fire, poate are probleme financiare sau probleme de sănătate. Poate chiar, cine știe, e o realizare a dorințelor, e ca și cum cineva și observă lucrurile astea. Că e ca și cum ai avea o problemă sau ceva. Hai să vedem ce spune oracolul. Avem așa o întâlnire ziua de vineri, apoi avem inițiala P cu mesajul piedici, iar apoi avem pentru casă, familie, tranziție, schimbare, zodia Scorpion, avem inițiala T, un telefon, deci un mesaj, un apel telefonic, deci ce văd eu e, nu știu, sunt niște piedici aici în legătură cu o întâlnire și cineva care își schimbă radical, nu știu, atitudinea. Și apoi avem informații, cifra 3. Și e ceva legat de 3 informații, 3 lucruri, 3 persoane. Poate pentru unii ești despre un triunghi amoros, știu eu. Avem așa un bărbat matur, luna octombrie, numărul 10, zodia balanță, zodia Scorpion. Avem anotimpul de iarnă cu mesajul puritate. Iar apoi avem luptă, acțiune, planeta Marte. Deci cineva care e gata să lupte pentru adevăr în special. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.